Daniel Firiza este invitat astăzi la Vieți Transformate, un om cu o viață transformată de puterea lui Dumnezeu. Daniel, bine ai venit! Bine te-am găsit, Nelu! Spune-ne, cum s-a petrecut întoarcerea ta personală la Dumnezeu? Întoarcerea mea personală la Dumnezeu, a spune că a fost totul pregătit în Harul lui Hristos. Dacă ar fi să privesc înapoi și să fac o cronologie, cred că este pur și simplu bunătatea Lui care m-a căutat. Este, de fapt, dragostea Lui care s-a materializat în Hristos Iisus în fiecare zi. Trebuie să spun acum toți pașii? Te rog. O să spun o parte, o să-ți fac o sinteză, Nelu. Te rog. Mai de mult, prin anii 89-90, era o întrebare care mă macina foarte mult. Oare există Dumnezeu? Când eram mic, găsisem la mine acasă, găsisem o broșură scrisă de Pete Popovici. Există Dumnezeu? Și un semn mare de întrebare. Și întrebarea asta m-a măcinat de-a lungul timpului. Apoi când m-am întors din armată, am făcut armată chiar la Timișoara aici, în 91, într-o seară simțeam nevoia să-mi plec genunchii. Așa, nu m-a pus nimeni, nu simțeam ca cineva să mă împingă, ci simțeam o dragoste care mă atrage. Și mi-a pus era genunchii Duhul jos. Lui Hristos. Amin. Mi-a pus genunchii jos și zic, tu existi. Nu știu cum să te chem, dar te rog să te descoperi, să te cunosc. Simt că tu existi nu doar să creezi această lume, ci să ne strângi pe noi la pieptul tău. Descoperă-te. Înainte eu citeam multe cărți despre science fiction, paranormal și absolut nimic nu mi-a putut umple golul. Și nici a durat mult, a durat vreo 6 luni de zile. Și a venit cumnatul meu din Melbourne și mi-a pus o întrebare, zice, știi aici, în oraș, la Reșița, este o biserică penticostală, vreau să mă închin Domnului. Zic, eu știu o biserică, te duc acolo, dar nu mă gândeam că eu o să rămân și să-i slujesc Domnului din ziua aceea. Și am mers, l-am dus în biserică și atât de mult cuvântul lui Dumnezeu a penetrat inima mea încât m-am gândit, nu este altă alegere mai bună decât să-L aleg pe Hristos. Despre ce era vorba în cuvântul acela, în predica respectivă? Veniți la mine. Atunci când Dumnezeu mi-a spus, veniți la mine, mă gândeam, dar de ce să nu vin eu? De ce trebuie alții să-i văd în jurul meu cum vin la El, când pot eu să fiu acela? După o săptămână, am venit la Timișoara. Eram în biserica Elim, era fratele Codreanu, atunci predica, și s-a făcut chemare în față. Și mă gândeam, zic, dacă soția mea, numai ce ne căsătorisem de puțin timp, de câteva luni, zic, dacă soția mea va veni, dacă ea are dorința pentru Hristos și va renunța la tot ce înseamnă modă, la tot ce înseamnă machiaj și toate lucrurile astea, zic, vreau și eu. Și eu m-am dus în față, n-am văzut-o. Când m-am uitat în dreapta, era și ea deja, își predase viața Domnului. Și de acolo a început epopeea. Cred că este cea mai frumoasă poveste de dragoste între Hristos și mine sau și om. Foarte bine spus. Deci Dumnezeu este, Hristos este Cel care spune, veniți la mine. Veniți Amin. La mine toți cei trudiți și împovărați. Amin. Eu vă voi da odihnă. Amin. Da. Excelent. Spune-ne, cum a decurs epopeea, cum spui tu, vieții tale de atunci, de la începutul anilor 90 până în prezent? Au fost fluctuații, Nelu. Cred că fiecare creștin are coborâșuri. Coboară acolo în vale, unde se dau lupte, unde omul este zdrobit. De multe ori, de fapt, Dumnezeu niciodată nu ne-a promis că o să înțelegem de ce suntem acolo în vale, de ce avem în față un Goliat. Dar Dumnezeu totdeauna are pietrele pregătite acolo în râu. Totdeauna sunt 5 pietre pregătite. De multe ori ne așteptăm ca oamenii să ne dea sfaturi. Cred că este greșit. Să așteptăm totdeauna să vină sfatul din partea lui Dumnezeu. Oamenii sunt limitați să dea sfaturi. Am avut niște fluctuații și niște momente din viața mea. Văile eram din viața acolo în vale. Ce s-a întâmplat? Am trecut printr-o perioadă mai puțin plăcută. Mă apropiasem aproape de divorț cu soția mea. Și în cele din urmă chiar am divorțat pentru o lună. Și Duhul lui Dumnezeu, prin cumnată mea, care acum este în Australia, este în Brisbane, i-a spus soției mele, nu există, creștinul trebuie să fie în locul în care l-a pus Dumnezeu. Soțul lângă soție, soția lângă soț, trebuie să fie una. Și imediat am reparat, a spune, călăuziți de Duhul lui Dumnezeu, greșeala care am făcut-o. Și uite așa, Dumnezeu a început să ne crească și să ne apropiem de El împreună.
Apoi Domnul, prin mila lui, ne-a dăruit 3 copii, pe David cel Mare, pe Abel cel Mijlociu și pe Estera, chiar în 99, a venit și Estera. Chiar mi-aduc aminte când soția era însărcinată, îi chemeam pe băieți, îmi puneam mâinile peste pântecul soției mele și zic, haide să ne rugăm pentru Estera, este o regina Domnului. Și ei toți se mirau, dar tu cum de știi că e o regină? Deja are coroana pusă? Îmi puneau o întrebare și noi adulții... Erau mici și ei. Da, noi adulții de fapt nu înțelegem, dar Dumnezeu prin gura copilor de multe ori vorbește. Toți copiii lui Dumnezeu sunt deja încoronați cu Hristos. Depinde ce facem noi părinții cu ei. Depinde ce investim. Unii avortează, alții primesc, alții abandonează, alții cresc în dragoste. Dar toți rămân încoronați. Dumnezeu în fiecare copil, chiar dacă este nenăscut, Dumnezeu are binecuvântări pentru el. Apoi a venit perioada în care am decis să plec din România. Eu lucram într-o firmă din Reșița ca și veterinar. A venit o perioadă în care am luat o decizie, a spune, omenească, atunci așa am văzut-o. Am ajuns în Italia. Cineva mi-a promis... Cu familia împreună sau singur? Nu, prima, doar o lună jumătate am stat fără familie și apoi a venit familia. Cineva mi-a promis, o să fie job pentru tine, o să fie bine. Și nu a fost așa cum a promis omul, dar de acolo a început, a spune, momentul șlefuirii mele profunde, la nivelul inimii și la nivelul slujirii. Dumnezeu, și merg pe ideea aceasta, Dumnezeu niciodată nu folosește oameni neșlefuiți, oameni care nu au trecut prin cuptor. Fără suferință, nu putem să-i slujim lui Dumnezeu așa cum îi place lui. Chiar îmi plăcea... Toți mari oameni ai Bibliei au trecut prin zdrobire. Inclusiv Domnul Iisus Hristos a Sunt fost zdrobit pentru păcatele noastre. Da, așa este. Ne uităm la apostoli, chiar la Roma, când noi locuim acum la Roma și am văzut, istoria de fapt vorbește, oamenii lui Dumnezeu, așa cum spune tradiția creștină, Petru, Pavel și mulți alții care au fost acolo, au plătit prețul ascultării de Hristos și asta înseamnă suferință, dar înseamnă și bucurie. Da. Chiar citisem o carte despre martirii Romei, este o carte, nu am găsit-o niciunde, doar în biserica italiană. Noi am fost 4 ani într-o biserică italiană și acolo, în bibliotecă, am găsit o carte, Martirii Romei. Citeam niște lucruri care nu le-am citit nici în literatura de specialitate. De ce suferă slujitorul lui Dumnezeu? Pentru a împrăștia pe Hristos. Nu ai cum să-L împrăștii pe Hristos decât dacă ești zdrobit. Și printre altele citeam că atunci când erau aduși în arenele romane, la Coloseum sau înainte de Coloseum, era Circo Massimo, erau acolo prezenți senatorii, chiar împăratul era prezent. Nu înțelegeau atunci când dădeau drumul la animale de ce cântă creștinii. Este groază chiar pentru cei pentru public. De ce ei cântă totuși? Pentru că Duhul lui Dumnezeu mișcă inima și lipește inima de ceea ce este etern, de Hristos. Și asta nu te face decât să cânți. Viorile, de fapt, menirea lor este să cânte. Dar materialul din care se fac trebuie să fie un material care a trecut în Italia, cred că știi despre lutierii italieni, Stradivarius. Stradivarius, da. Da. Căuta pomi, erau puși pe anumite creste ale dealurilor sau munților unde bătea vântul. Sa Montana se cheamă. Este un vânt care este rece, mai ales în timpul iernii și trebuia să fie chiar acel pom care este la încrucișare de vânturi. Și mă gândeam, oare ce sunete trebuie să scoatem noi în vremurile astea? Trebuie să scoatem cea mai frumoasă melodie a lui Iisus Hristos. Dumnezeu să ne ajute, da. Ai trecut și prin voi adânci, cum spuneam, și cu copiii tăi. Da, da. Dumnezeu nu are nepoți, spuneam și cu altă ocazie, are doar fii sau fiice. Fiecare dintre noi, în mod individual, trebuie să-L acceptăm pe Dumnezeu ca stăpân al vieților noastre. Nu putem să moștenim credința creștină. Corect. Corect, așa este. De fapt, noi ca părinții ne punem, a spune, avem o viziune deosebită cu fiii noștri, nu cu alții, nu cu fiii vecinului, cu fiii noștri. Și vreau să încep cu istoria lui Abel, cel mijlociu. Era foarte bun la matematică.
Îi plăcea matematica și când mergea la baie el să, și să citească și matematică. După o vreme, când a început să crească din prietenii greșite, probabil și noi, fiind siguri ceea ce investim, ne gândeam, o, acum o să vedem rezultatele. Când a crescut, după 18 ani, zice, uite, eu să vin mai rar la biserică. Nu mă obliga, vreau să vin eu, din inima mea, nu mă obliga. Și am zis, ok, este bine, cum zici tu, nu vrem să te obligăm, pentru că dragostea cu forța e complicat apoi. După o vreme zice, uite ce, eu m-am ajuns la concluzie că nu există Dumnezeu. Așa că a ajuns într-o perioadă de criză din viața lui și mi-a zis, uite, nu există Dumnezeu pentru mine și chiar vreau să spun, Dumnezeu ăsta care tot îmi spuneți voi de El, eu îl blestem, pentru că nu există. Unde este? Vreau să mă bat cu El. Și eram pe coridor acasă și m-am cutremurat. Mă gândeam, oare nu am investit eu ce trebuie? Oare nu este sămânța care am primit-o și am pus-o în inima fiului meu? Unde am greșit, Doamne? Și știu că facem greșeli, ca părinți, sigur, suntem imperfecți. Și zice, uite, îmi iau geanta, îmi iau hainele și plec. Avea niște prieteni musulmani în Roma și zice, plec cu prietenii mei. Ei sunt foarte importanți pentru mine. Și soția mea a început să plângă, eu m-am întristat foarte mult, m-am dus în cameră și m-am pus să mă rog. A plecat și nu l-am văzut mai mult de un an. Primeam vești de la el, îl sunam, îi trimiteam mesaje, dar vreau să spun că cel mai minunat mesaj este care îl trimite Dumnezeu. Suntem atât de limitați și cu cuvintele atunci când le vorbim fiilor noștri, când ei se află departe. Și vreau să spun motoul meu pentru ziua de astăzi și oriunde voi merge, așa voi spune, când era încă departe, Tatăl l-a văzut. Atunci, departe, când era la Birmingham, Abel a primit un telefon din România acum că bunicul lui, tatăl meu, adică, este într-o stare foarte gravă. Și când a auzit, a zis așa, eu mă duc neapărat să-l văd, că poate nu o să-l mai apuc să-l văd. Când a ajuns la Reșița, când l-a văzut părinții mei, au început să plângă, se ascundeau de el să nu-i vadă, îmi povestea chiar mama mea. 1,90 m înălțime, 60 și ceva de kilograme. Prin tot ce a trecut, eu nu știam de viața lui legată de droguri, cocaină, scandaluri. Chiar o perioadă din viața mea ziceam, Doamne, doar intervenția ta radicală va schimba viața lui, dar eu, ca om, eu nu mai îmi fac niciun plan. Las ca planul tău să mi-l descoperi și mie. Dar frumusețea este că Dumnezeu ne surprinde. Eu niciodată nu să pot să-L surprind pe Dumnezeu. Fiind la Reșița, mă suna mama și zicea, vreau să spun că am ascuns și cuțitele. Ne este frică de el. El locuia peste drum de părinții mei în apartamentul nostru. Și în luna aprilie, anul acesta, m-a sunat un prieten al meu care este un ofițer în Marina Militară. În 2020. În 2020, da. M-a sunat un prieten al meu, l-a cunoscut pe Abel când am fost la jurământul militar al lui David. David era atunci în Marina Militară, la Taranto, baza maritimă, navală. Și Marina Militară a Italiei. Da, a Italiei. Și l-a cunoscut pe Abel. Vreau să spun un lucru minunat și o să deviez puțin să-ți fac o legătură cu acest om al lui Dumnezeu. Când eram acolo la Taranto, când trebuia David să depună jurământul militar, vreau să îți punctez lucrul ăsta, pentru că a face voia lui Dumnezeu, totdeauna Dumnezeu, dacă noi ascultăm vocea Lui, El va interveni și în necesitățile noastre. Fiind acolo la Taranto, când ne-am dus, erau 3.000 de soldați care trebuia să depună jurământul și nu mai era loc de parcare în zona acolo, în centru. A trebuit să caut, cam la un kilometru am găsit parcare, am lăsat soția pe Abel și el era cu noi, pe Estera și pe prietenul lui David. I-am lăsat acolo, în parcare lângă, unde era piața și am găsit o parcare la un kilometru. Am parcat mașina, eram îmbrăcat în costum, cravată, cămașa albă și când să iau colțul,
aud o femeie că vorbește în limba română și m-am gândit, Doamne, dar nu cred că m-ai trimis degeaba aici. M-am oprit să-i vorbesc aceste femei, am întrebat-o de unde este și zice, sunt din Timișoara. Și zic, Doamne, ce minunat lucru! Am avut la dispoziție câteva minute să-i vorbesc de Domnul. M-am bucurat tare mult. Când am luat colțul și mă îndreptam spre Lungomare, așa cum este aici faleza, am văzut acolo, lângă un tomberon de gunoi, cineva era cu capul băgat în tomberon și căuta ceva. Și Duhul lui Dumnezeu m-a mișcat să mă duc lângă el. Și întrebarea mea a fost în limba română. Ești român? Și el spune, da, s-a și speriat. Zic, Dumnezeu m-a trimis să spun să cauți cea mai frumoasă comoară pe Hristos. Și el i s-a umplut ochii de lacrimi. Zic, vrei să mă rog pentru tine aici? Zice, da. Și m-a rugat pentru el. El a început să plângă și zice, știi ceva? Zice, numele meu este Marian și sunt penticostal. Sunt din Biserica Penticostală. Mi se pare un oraș de pe lângă Botoșan, de acolo. Și m-am mirat, zic, Doamne, dar era totul pregătit de tine. M-am dus apoi, după ce am terminat cu el, m-am dus după vreo 10 minute după ce am vorbit cu el. Când am ajuns acolo, era controlul de metal detector și erau acolo carabinierii, era departamentul de la Marină, San Marco se cheamă, de intervenție rapidă, și îi controla pe toți care intrau acolo. Soția mă sună și zice, pe noi nu ne-a lăsat să intrăm, avem și invitație și nu ne-au lăsat. Și când am intrat acolo, când m-au văzut cei de acolo de la control, s-au uitat toți la mine, au luat poziție de drept, m-au salutat și mi-au deschis ușa, fără să mă întrebe nimic, de documente, invitație. Eu m-am mirat și am intrat normal. Când am intrat acolo, în tribuna oficială, viceamiralul, când m-a văzut, mă cunoștea, era un frate în Domnul. Când m-a văzut, a venit repede la mine, m-a luat în brațe. Zice, ai loc aici în tribuna oficială. Și soția zice, dar cum ai făcut tu? Și atunci am înțeles un lucru. Necesitățile tale, mă ocup eu de ele. Tu împlinește voia mea. Asta este o deviere. Vreau să spun de Abel. După ce deci, a fost... Ideea de aici era că tu ai căutat loc pentru mașină, da, dar departare. Nu te-ai grăbit, ci te-ai oprit cu cei întâlniți pe drum. Da. Nu a început nimic din ceremonie până n-am ajuns eu. E minunat Dumnezeu. După revenim care, Abel. Abel, după ce a fost depunerea jurământului, ofițerii de acolo ne-au invitat la clubul ofițerilor să mâncăm împreună cu ei. Am fost singura familie din 3.000 de persoane care am fost invitați acolo. Am mâncat și au zis, apoi ofițerul zice, după ce am mâncat și ne-am bucurat, am pregătit o cameră unde să ne rugăm Domnului să-i mulțumim de lucrările lui. Dumnezeu ne-a copleșit în ziua aceea. Și David, Abel, Estera, Ilaria, prietena lui David atunci în timpul acela, și eu am fost copleșiți de prezența lui Dumnezeu. Și acum întorcându-mă la Abel. Abel a avut acolo o experiență cu Hristos. 5 minute mai avem din emisiune. Sunt okay. Foarte curios cum s-a... Din Birmingham, Dumnezeu l-a smuls, s-a dus la Reșița pe data de 7 aprilie 2020. Dumnezeu i-a vorbit prin acest bărbat al lui, prin fratele Nicola, și a spus așa. În scurtă vreme, Dumnezeu se va descoperi în mod supranatural în dreptul tău. Și Abel îmi povestea, eu nu credeam. A trecut 3 săptămâni. În 3 săptămâni, Dumnezeu, spre seară, l-a mișcat și s-a pus pe genunchi. Și acolo pe genunchi, vorbind cu Dumnezeu, a zis, tu dacă existi, vorbește-mi, descoperă-te. Și zice, am simțit cum intră ca un fel de lumină atât de puternică în mine, așa o pace m-a cuprins. Pași ca și cum m-aș fi speriat, dar n-ar mai fi vrut să se oprească niciodată ce se întâmplă acolo cu mine. 3 zile și 3 nopți. Dumnezeu i-a vorbit în continuu, îl trezea din somn. Hai să vorbim, Abel, să spun cine ești tu și cine sunt eu. Într-un mod supranatural Dumnezeu i-a vorbit. În povestea Abel, tăticu, mi-a dus aminte Hristos chiar atunci când am luat pastile să-mi iau viața. Am luat un pumn întreg. De jumătate de pastilă adormeam 12 ore, dormeam în continuu. Am luat 10 și apoi o voce îmi zicea, nu-ți sunt destule 10, mai încă 5. Și când le-am băut pe toate, m-am trezit intact, fără probleme. Și mă gândeam, ce se întâmplă? Dumnezeu mi-a adus aminte, eu sunt același care ți-am purtat de grijă. Într-o lună, Abel a citit toată Scriptura. Dumnezeu i-a vorbit în mod supranatural și acum el a zis, simt nevoia, parcă este un foc în mine când vorbesc oamenilor și văd pe stradă, simt nevoia să le spun de Hristos al meu. Apoi, Dumnezeu a început să lucreze în dreptul lui David, băiatul cel mare. Astăzi vreau să vă spun,
David și Abel stau un post înaintea lui Dumnezeu pentru că doresc ca prezența lui Dumnezeu să fie activă în viața lor. David se pregătește acum pentru universitate în Roma. Abel zicea, tăticu, vreau să îi slujesc lui Dumnezeu și vreau să fiu în școala lui. Nu am nevoie nici de universități. Vreau să fiu în școala lui Hristos și să aduc cât mai mulți oameni la Hristos. Pentru mine este o onoare, chiar așa i-am spus, este o onoare să fiu tatăl tău. Și el a zis, pentru mine este o onoare să fiu fiul tău și vreau să te slujesc și pe tine ca tată. M-ai onorat să fii tatăl meu. Este minunat cu Hristos, vreau să spun el. Nu se compară Hristos cu absolut nimic. Interesant că în ultima carte din Vechiul Testament, Dumnezeu spune că va întoarce inimile copiilor spre părinți și inimile copiilor spre părinți. De ce crezi? Este o ruptură mare în lumea noastră între părinți și copii, în multe locuri, nu peste tot, dar în destul de multe locuri, în multe familii. Eu consider că cea mai puternică echipă este familia, dar o familie unită, Nelu. Dumnezeu în perioada asta, cred că pregătește poporul pentru imminentă întâlnire cu El. Este atât de aproape. Vino, Doamne Iisuse! Este atât de aproape, da, amin, Maranata. Ăsta este salutul cel mai minunat. Este aproape Domnul nostru. Tineri și tinere, acum Dumnezeu îi ridică și va face din ei slujitori necompromiși, plini de Duhul Sfânt, pentru vremurile din urmă. Este o minunăție care o face Hristos. Dumnezeu să ne ajute. Amin. Aș vrea să te întreb, pentru tine personal, care a fost cel mai profund lucru pe care ți l-a vorbit Dumnezeu? Dumnezeu întotdeauna vorbește profund, deosebit, special. Dar ce-ți amintești acum din umblarea cu Dumnezeu? Din cred Biblie, că... din printr-o cântare, prin natură, printr-o predică, printr-un om, prin ce anume și cum și ce? Da. Singura pildă care a avut impact asupra copiilor mei, la toți. Atât de mult le-a plăcut pilda fiului risipitor. Pentru mine, motoul este când era încă departe. Pentru că Dumnezeul nostru este foarte aproape. De-abia așteaptă să ne cuprindă în brațe. Când era încă departe. Vreau să spun, Nelu, că acum 4 ani Dumnezeu mi-a vorbit direct. Și așa a fost cuvântul. Cât privește cei 3 fii ai tăi, eu, Domnul, voi lucra. Și acum să spun condiția. Dar dacă tu vei face lucrarea la care eu te-am chemat. Suntem o echipă, Nelu. Biserica lui Iisus Hristos lucrează în echipă. Dumnezeu pregătește oameni cu pasiune pentru El, dispuși să ardă în fiecare zi pentru El. Aș vrea să te rog să înalți rugăciunea acum la sfârșit pentru cei care și-ar dori și ei să ardă pentru Hristos, să aibă această pasiune. Evident, o pasiune care duce la fericire și pe pământ, chiar prin suferințe, eterne. Și la o fericire eternă. Aleluia. Să înalți rugăciune către Dumnezeu. Amin. Tată din ceruri, Tu care ai pregătit această zi, Doamne, spre gloria numelui Tău, cu recunoștință vin înaintea Ta. Toate lucrurile sunt hotărâte de Tine, Doamne, și ne chem la Tine, Doamne, să fim slujitori și să împrăștiem mireasma lui Hristos. Mă rog pentru această generație pe care Tu o pregătești, Doamne, să slujească cu pasiune. Te rog să pui în ei, Doamne, focul Duhului Tău cel Sfânt, un foc care să ardă pentru gloria numelui Tău. Ridică tineri și tinere, binecuvintează națiunea aceasta, România, ne pasă de națiunea aceasta, Doamne. Te rog să ridici oameni cu pasiune pentru Tine și pasiune pentru suflete. Tu ești un Dumnezeu minunat, de aceea Tu ne vrei pentru Tine cu gelozie. Îți mulțumim, Tată din Cerul, că lucrezi într-un mod minunat, perfect, plin de dragoste. Absolut nimic nu se poate compara cu Tine. Te rog să binecuvintezi poporul Tău. Să ridici oameni din această națiune care să fie lideri spre gloria numelui Tău. Mă rog, Tată din ceruri, să continui lucrarea care ai început-o, Doamne, în fiii și în fiicele noastre, Doamne, așa cum spunea și fratele meu. Te rog, Tată din ceruri, să întorci inima copiilor spre părinți și inima părinților spre copii și să aduci Tu trezire peste întreaga națiune, peste România. Îți mulțumim că Tu ne asculți din cerul Tău și Tu lucrezi, Doamne. Îți mulțumim în numele lui Iisus Hristos, Tată. Amin. Amin. Dumnezeu vrea să refacă și să repare toate relațiile din viața ta. Vrea să-ți dea fericire pe acest pământ și fericire eternă și vrea să te facă un prinț al cerului, frate, împreună cu Domnul Iisus Hristos. Alege-L pe El pentru totdeauna. Fii înțelept. Alege viața.